Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, ca de fiecare dată vă readuc aminte că voi sunteți cei care vă construiți viitorul prin propriile voastre decizii, prin propriile voastre alegeri. Fiind o lectură generală, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Capricornului, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe, cum am făcut și la celelalte zodii, voi nu veți face excepție. Pentru toți cei care se întreabă de ce există un zgomot pe fundal, este aerul meu condiționat, fără de care n-aș putea să fac nicio lectură, nici măcar să mă odihnez n-aș putea. Căldurile sunt foarte mari aici unde eu mă aflu și la peste 40 de grade, dragilor. Fără acest aparat nu se poate, așa că îmi cer scuze pentru acest mic inconvenient. Eu sper să mă auziți cât mai bine și să nu vă deranjeze atât de tare acest zgomot de fundal. Acum, haideți să ne trecem la treabă și să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Capricorn sau cu legături importante cu această zodie. Să vedem. Ce simțiți voi, ce trăiți, prin ce situații treceți? Ia să vedem. Da. Dragilor, voi ați făcut o alegere cu ceva timp în urmă, o alegere pe care voi ați considerat-o corectă și ați considerat că vă va aduce și ceva pozitiv în viața voastră. Vorbim de toate aspectele vieții, fie ele financiare, profesionale sau sentimentale. E ca și cum mai spune, am pariat pe ceva, dar am făcut-o într-un mod corect, în ideea că lucrurile cumva vor ieși destul de bine. Acum, adică știați exact în ce vă băgați. Cumva știați că există, nu, o monedă are două fețe. Da? Și poate că v-ați riscat și ați zis, domne, 50-50, 50-50. Știu că 50 pot să pierd, știu că 50 pot să câștig. Dar v-ați asumat acest risc. Nu știu dacă Zodia Fecioară vă spune ceva, dacă nu, se pare că chiar dacă v-ați asumat acest risc, totuși ați făcut-o fiind atenți la niște detalii. Lucrul ăsta poate v-a ajutat pe unii dintre voi să vă dați seama de un anumit lucru. Ori să vă dați seama că într-o respectivă situație există implicarea mai multor persoane, ori să vă dați seama că puteți crește și asta v-a dat un optimism, iar lucrul ăsta v-a ajutat, eu aș spune mai mult pe parte profesională pe mulți dintre voi, să începeți un plan bine pus la punct sau să vă folosiți de anumite gadgeturi de-astea, nu știu, tehnologie de-asta nouă care a apărut pentru a, cum să spun eu, pentru a dezvolta respectivul plan, mai ales pe partea asta a muncii. Ce ar fi de spus faptul că totuși ceva s-a întâmplat. E adevărat că voi v-ați asumat un risc și ați știut, poate să iasă bine, poate să iasă rău, dar ceva s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat, o greșeală, e adevărat, nu mare, sunteți un pic dezamăgiți, nu sunt probleme
foarte grave. Dar aceste mici inconveniente v-a adus o stare de regret. V-a adus o stare de regret și eu aș zice că poate unii dintre voi ați sperat ca prin toate acțiunile pe care voi le-ați făcut, cineva sau o anumită persoană să vină cu o schimbare. Și din păcate se pare că lucrul ăsta nu s-a întâmplat și aici apare regretul, aici apare decepția. Haideți să dezvoltăm și să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn sau cu legături puternice cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și desigur vom începe prima dată cu planul profesional. Ia să vedem. Nu știu dacă unii dintre voi ori ați avut ceva probleme de sănătate, vreun concediu medical, ceva, cu ceva timp în urmă. Sau poate pur și simplu ați obosit. În activitatea pe care voi o faceți v-a dus un pic la epuizare. Pentru că în acest moment sunteți hotărâți să lăsați ceva în urmă. Să lăsați un job, să lăsați o afacere, să lăsați un asociat, să lăsați o anumită situație profesională în urma voastră. Acest 8 de cupe este o stare, vorbește cel puțin de o stare de apatie, de a încerca cumva să rezolve o anumită problemă relaționată cu munca, dar se pare că nu știu dacă nu ați luat deja această decizie sau o veți lua în perioada imediat următoare de a renunța brusc și de a căuta în altă parte. De a vă căuta noi orizonturi, noi oportunități profesionale. Următoarea perioadă pentru voi vine cu un 3 de cupe de data aceasta, un 3 de cupe care îmi spune că ori avem două variante. Ori veți găsi un job destul de mulțumitor, cel puțin din punct de vedere al ambientului profesional, cu colegi buni, da? Sau mai bine zis, puteți celebra un nou job, da? Cu acest 3 de cupe, iar cei care aveți în acest moment ceva probleme la locul de muncă, se pare că ele cumva se vor aplana în perioada imediat următoare, adică ambientul cumva la locul de muncă se schimbă. Da? Avem aceste două variante. Mergem mai departe. Apare un motiv de liniște, un motiv de bucurie pe plan profesional. Haideți să vedem cu banii. Dragilor, dragi, nu știu dacă vă sună, vă rezonează de ceva zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Cert este că mi-apare o situație care poate implica două energii. O energie poate un pic mai mare decât voi ca și vârstă și una mult mai mică decât voi ca și vârstă. Cineva poate mai adolescentin așa sau destul de tânăr. Acum, care este situația? Cu ceva timp în urmă, cu acest paș de cupe, ai avut un acord foarte favorabil pe planul ăsta al banilor, orică ai avut parte de o mărire de bănuți, orică ai rezolvat vreo datorie, vreo plată, sau o energie mai tânără decât voi a venit cu o veste bună. A venit cu o veste bună care, din punct de vedere financiar, pentru tine a fost de bine, a fost favorabil. În prezent avem această regină de spade, zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, care îmi spune că totuși există cineva în viața voastră, cineva puternic, care joacă un rol important din punct de vedere financiar pentru voi. Cu ce vine această regină de spade? Vine cu foarte multă inteligență. Acționați inteligent în ceea ce privește banii, încercați să nu dați, să nu cheltuiți impulsiv.
pentru că există această tentație. Se pregătește pentru perioada imediat următoare, dragilor, o călătorie în care va trebui să aveți bănuți. O călătorie care, nu știu, orică e o schimbare pe care voi vreți să o faceți din anumite motive și vreți voi să lăsați în urmă cumva, că poate vreun loc de muncă, că poate pe cineva, că aici voi adaptați, cert este că vreți să căutați ceva mai bun și veți avea nevoie de bănuți. Da? Că poate să fie în prisma muncii sau a sentimentalului sau a schimbării de rezidență, da? Dar aici se pare că o călătorie va apărea sí o sí, cum spun spaniolii, da? Da sau da. Ce ar mai fi faptul că unii dintre voi e posibil să fi luptat pentru o anumită sumă de bani. Să fi luptat pentru o anumită sumă de bani și să existe această tentație care, sincer să fiu, m-ar mira la voi și nu o zic cu răutate, o zic pentru că pentru voi situația materială, asta va duce stabilitate. Sunteți una dintre zodiile de pământ care știe să facă bani, care are răbdare să facă bani și care sunteți dispuși să faceți sacrificii, să munciți cât 10 pentru ca partea asta financiară la voi să fie stabilă, să fie cât mai stabilă. La modul general, da? Vorbesc acum. Se pare că unii dintre voi v-ați luptat pentru o anumită sumă de bani. Eu spun ce mi arată cărțile, dacă nu ați rezonat până acum cu restul, mai poate să fie și această variantă în care toată lupta voastră pentru o anumită situație legată de bani să nu iasă și atunci să vă încercați norocul, ca să zic așa, în altă parte, făcând ceva nou sau începând ceva nou. E ca și cum mai zice, renunț, nu mai îmi trebuie, m-am luptat prea mult pentru ei, eu pot să fac bani și în Himalaya, da? Cum zicea un cântec. Haideți să vedem, viața sentimentală. De asemenea mi-apar, și sunteți voi, nu cred, dragii mei, dragi. Mi-apar zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Adevărul că nu știu cea mai bună combinație. Nu e tocmai cea mai bună combinație, dragilor. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, acest cavaler de spade vorbește de cineva foarte impulsiv. Cineva care gândește, e foarte aprig în gândire. Și eu aș spune că poate că unii dintre voi ați traversat o perioadă de distanțare în relația voastră cu perechea voastră. S-a încercat, probabil că s-a încercat o nouă reîmpăcare, dar trebuie să vă spun că în prezent voi țineți o atracție fizică foarte puternică vis-a-vis poate de perechea voastră. E ca și cum ai zice, domne, sentimentele ca sentimentele, domne, dar eu mă simt atât de bine cu respectivul, în care parcă este o chimie foarte puternică între voi. Nu mi-apare să existe sentimente, emoții, trăiri puternice, dar îmi apare această conexiune magnetică, această atracție chimică, pământeană, ca să zic așa, care are mai puțin legătură cu partea asta a sentimentelor și a emoțiilor. Acum eu ce să vă spun? E posibil să apară discuții din gelozie și perioada imediat următoare pentru voi, poate că din păcate sau din fericire, nu se știe niciodată, vine totuși cu o decepție și cu o decepție destul de mare, o durere emoțională. Dar asta vă va face să deveniți mai puternici. Chiar dacă consecințele sau veți fi nevoiți să
trageți consecințele propriilor voastre alegeri. Vor fi cuvinte care e posibil să vă macine, să vă deranjeze, dar stați liniștiți pentru că va fi o perioadă de tranziție și vă veți recupera. Lucrurile nu vor rămâne așa. Dacă nu o vedeți, pentru că o să fie un mic război. Un mic război de principii, de cum vedeți fiecare lucrurile, nu vă angrenați în această luptă pentru că efectiv nimeni nu va câștiga, nimeni nu are nimic de câștigat în următoarea perioadă. Nimeni nu are nimic de câștigat, pentru că fiecare o va ține pe a lui și nu va ceda și la un moment dat, desigur, la un moment dat cineva trebuie să renunțe și cel care renunță și cel care se consideră a fi câștigător, de fapt, nu există. Și alegeți-vă cu grijă discuțiile și bătăliile, pentru că pe termen lung vă poate afecta pe partea asta a vieții sentimentale. Bun. Mergem mai departe. Cei care sunteți singurei, dragilor, poate în urma văduviei, din păcate, sau poate în urma unui divorț sau unei separări. Voi, dragilor, cu ceva timp în urmă ați reușit în sfârșit să vedeți lucrurile mult, mult mai clar. V-ați dat seama că deja sunteți pregătiți pentru a începe o nouă relație și e posibil ca chiar în acest moment să fiți cumva angrenați într-o discuție, într-o comunicare, într-o tatonare cu cineva. Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, dar în prezent, cu acești 7 de monede, sunt șanse mari, într-adevăr, ca persoana inimii voastre să vină către voi, să se apropie de voi. Dar mai trebuie puțin tică răbdare, vorba lui Caragiale. Da? Adică se vor investi sentimente, se vor investi emoții. Da? Dar necesită timp. E ca acea pâinică care trebuie să stea bine la dăspit ca să iasă așa cum trebuie. Așa că mai trebuie un pic de răbdare. Următoarea perioadă pentru voi, curios, va fi ori voi, ori persoana voastră de interes, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Fecioară, are cumva o atitudine mai singuratică. Da? O atitudine mai singuratică și asta vă face pe voi să vă gândiți poate la ceva din trecutul vostru. Asta ar fi o variantă. Asta nu înseamnă că dacă îi place, poate să stea, respectivei persoane îi place să stea mai mult singur, înseamnă că, domne, ceva s-a întâmplat. Nu, probabil că e o persoană care singurătatea îi face bine. Eu trebuie să recunosc că în viața mea reală prefer să stau singură decât cu oameni falși. Și lucrul ăsta l-am de mulți ani. Asta nu înseamnă că nu sunt antisocială, nici pe departe. Nici pe departe, dar pot să râd, să glumesc, ies în societate, doar că în ceea ce privește viața mea pur personală este una strict privată și atâta timp cât eu consider, de exemplu, că o anumită persoană nu are ce căuta în viața mea pentru că are o atitudine falsă, atunci nu permit acest lucru, pun o limită și cu asta basta. E cam așa ar fi descrierea ori a stării voastre de spirit în acest moment, în următoarea perioadă, ori a acestei persoane. Cum de asemenea, pusnicul ne vorbește și de foști sau foste, care pot apărea în viața voastră, sau e vorba poate de cineva din trecutul vostru, cineva care încearcă cumva să reaprindă relația cu voi. Bun, hai să mergem mai departe și să vedem ce situație necunoscută poate apărea în viața voastră, dragilor. Nu că sunt prea multe și încercăm să vedem care situație necunoscută apare în viața voastră, dragilor, din Capricorn sau cu legături cu această zodie, care să vă ia poate prin surprindere. Da,
se pare că va apărea la un moment dat, în următoarea perioadă, o situație, o stare de ceață. Pentru că avem aici o ceață densă și ne spune în felul următor mesajul: curajul de a avansa prin ceață te poate ajuta să găsești răspunsuri. Asta ce înseamnă că, într-adevăr, o situație care o să spună niște semne de întrebare, pentru că aparent lucrurile nu se văd foarte clar. Asta se poate întâmpla pe oricare plan al vieții, fie el profesional, material sau sentimental, dar curajul de a înfrunta tot ceea ce nu se vede, tot ceea ce pe tine te intrigă, paradoxal vă va ajuta să găsiți răspunsuri. Răspunsuri la întrebările care vă flământă. Deci nu dați înapoi în momentul în care apare o situație care nu apare clară, nu știi ce să faci, parcă lucrurile nu se văd în adevăratul lor sens. Atunci e momentul să sapi, atunci e momentul să ai curaj să afli mai multe, pentru că asta te va ajuta poate să rezolvi anumite probleme, îmi cer scuze pentru bâlbâială, sau să găsești răspunsurile pe care tu le cauți. Mergem mai departe și haideți să vedem și un alt mesaj din acest minunat oracol. Să vedem dacă trebuie să renunți sau să accepti ceva. Ia să vedem. Stau tot legat una de alta, așa că le las pe amândouă. Și avem așa: lasă-te purtat. Lasă-te purtat de către propria ta stimă, de către autoestima ta, pentru că tu meriți succes, iubire și abundență. Setează-ți această intenție de a te identifica și de a da drumul oricărei, oricărei urme de joasă autoestimă. De fapt, ce vrea să ne spună acest mesaj? Terminați cu ideea: nu sunt bun de nimic, uite, n-am făcut-o pe aia, nu o să-mi iasă nici ailaltă, pentru că tu în acel moment, voi în acel moment, nu faceți altceva decât să vă denigrați voi pe voi. Și acest mesaj, de fapt, asta vine și spune: apreciază-te. Apreciază-te, apreciază-ți greșelile. Un om care nu greșește în viața lui, acel om nu va învăța nimic. Greșelile, de multe ori, asta e viața, greșelile cele mai mari sunt cele mai dure lecții, dar sunt și cele mai înțelepte, cea mai bună metodă de a deveni înțelepți. Și mai avem aici, asta chiar că se nimerește la voi, dragilor: renunță să te sforțezi să depui atât de mult efort. Oprește-te să te împingi atât de dur. Arta de a trăi înseamnă de a merge cu fluxul și nu împotriva lui. Așa cum, să nu încerci să te împotrivești râului care curge. Este un sfat bun. Eu am un Capricorn în familie și vreau să spun că la un moment dat dă la o parte chiar și propria sănătate. Chiar dacă eu de multe ori spun iau mai ușor, pentru că sănătatea este importantă. Și este probabil un mesaj pentru mulți dintre voi care, așa cum am mai spus, voi ca și zodie sunteți foarte stabili, sunteți foarte isteți, dar în același timp voi, pentru a câștiga ceva, munciți foarte mult și când vă dedicați unui anumit lucru, sunteți în stare să depuneți foarte, foarte mult efort. E ca și cum mai spune: Doamne, calea ușoară nu e pentru voi.
dar depuneți foarte mult efort și probabil că e cazul să o lăsați un pic mai moale. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru prezență, pentru toate like-urile, comentariile, distribuirile cu care mă ajutați ca acest proiect să devină viral și să ajungă la cât mai multe persoane. De asemenea, urez bun venit tuturor celor care sunteți proaspeți, abonații acestui canal, bine ați venit în această comunitate frumoasă a Florilor de Lotus și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Gândiți-vă la voi mai mult și aveți grijă de voi, iar desigur, multă energie pozitivă, multă pace în suflete și în gânduri și până data viitoare să fiți iubiți, dragilor!